Ok, ti salutare tuttora Rosibine, anzi revenuti tra un episodio di Universe Monty, la NXT World Ave Maestro Master Ciampa versus Sami Callihan. Ai tra NXT World Dynamite Takeover. Sul vedempe Callihan precando. Era un Ciampa. Wow, lui è venuto in faccia del Ciampa. Wow, se Ciampa scappa. Tommaso Ciampa. Oltremite ancora. Wow, Callahan scappa. Non se Ciampa. E prende. Oh my god! Vai di bosso fuggire in ehi. Era con Ciampa, wow! Oh no! Oh no, Aleister Black! Aleister Black viene! Wow! Și Aleister Black l-atacă pe Callahan! Iar acesta câștigă prin disqualification. Îi dă un clothesline sau nici eu nu prea am înțeles nimic din faza aia, dar mă rog. Deci probabil va fi un match între ei la Takeover. Oh my god, ce match interesant. Bianca Belair versus Dakota Kay. Acest match nu contează pentru Takeover, este pur și simplu un match normal. Pentru că în divizia feminină vom avea un Fatal 4-Way între Shayna Baszler, Kairi Sane, Ruby Riott și campioana Candice LeRae. CB2 își dau mâna iar acum meciul începe. Wow, close line de la Bianca Belair. Punch. Elbow, elbow. Boom, boom. Boom! Era cu Dakota Kai! Oh my god! Dropkick de la Bianca Belair! DDT! Incredibil aceasta! Dakota Kay. Spear, no, este reversal în DDT. Incredibil. Reversal în DDT de la Spearul Biancai Belair. Reversal de la Dakota Kai. Încă un reverse. Oh, Hurricanrana. Iar acum Belair. Bianca Belair. Oh, este pusă la pământ de către Kai, care trebuie să ducă în colț pentru Hello Vaki. Oh, powerbomb. Foot DDT. Oh, standing frog splash. Nu am făcut spiro direct, dar acum o ridicăm pe Dakota Kai. Spear
de la Bianca Belair, care fuge pentru un diving elbow drop. Haide! Nu, este... Am greșit eu maneta pentru că am uitat. 2, 3 și Bianca Belair câștigă acest match și rămâne undefeated în 3 meciuri, dacă nu mă înșel. După acest match joacă prietenii ei foarte bun, dacă nu mă înșel, Montesport și Angelo Dawkins versus cine era, versus Heavy Machinery pentru turneul în care vom afla cine îi va vânta pe cei de la Undisputed Era la TakeOver. Meciul de săptămâna trecută a fost câștigat de War Raiders, iar acum vom vedea cine va câștiga și în pre-show-ul de la TakeOver vom afla cine sunt cei care se vor întâlni cu Undisputed Era, ori War Raiders, ori câștigătorii din această seară. Match foarte echilibrat între Street Profits și Heavy Machinery. Haideți să vedem. Cele două echipe sunt în ring, Otis Tozovic și Angelo Dawkins, care începe foarte bine cu un big boot pe Dotovic. Bulldog. Însă acum este reversal de la Dawkins. Wow, clothesline. Wow. Ce elbow frumos. Iar acum Angelo Dawkins. Angelo Dawkins nu ratează. Wow, însă acum este punch, punch. Wow, și este pus la pământ. Nu, reverse la double team, nu cred. Iar acum este double team între Heavy Machinery. Oh! Iar acum Dragonite este aruncat peste Dawkins. Wow. Oh my god. Street Profits. Oh. Iar acum îl prinde. Oh my god. Ai grijă, Angelo Dawkins. Wow. Este prins foarte bine de către Knight. Tracker Knight. Nu cred. Trebuie să dea neapărat tag. Oh, nu, este o manevră de submission pe capul lui Angelo Dawkins, care scapă chiar acum. Oh, bun, knee în cap și scapă Dawkins. Iar acum îl pune la pământ. Și îl trage în colțul echipei, însă acesta cade. Și intră Montesport. De Montes în formă. Oh my god, două reversal-uri consecutive de la Knight. Wow. Oh my god, câtă putere de la Tracker Knight. O singură mână incredibil. Și intră Otis Dozovic. Oh my god, Montesport are probleme fiind la pământ. Foarte bine acolo Ford. Montesport cu dropkick.
încă un dropkick. Iar acum clothesline pe care l-a ratat și reverse aici. Wow, reverse. Boom. Hai, e cu stil din cerul. Belly to belly, oh my god. Era cu Montesport de trage pe doză, deci mai așa. Pentru că urmează Frog Splash-ul de la Montesport. Oh, haide cu pinul. 1, 2, oh, nu, incredibil, Tracker Knight. Le-a pus la pământ și pe Dawkins, însă și pe Apul și pe Ford și pe, na, Dozovic, mă, zic așa. Iar acum Montesport îl pune la pământ. Și Dozovic are probleme. Oh! Wow, ce bine acolo, Montesport. Unde te duci, Vărăne? Oh my god. Wow. Și Dozovic are probleme mari. Wow, reverse. Oh my god, bă! Ce meci, intră Tracker Knight! Oh, ce mai big boot! Nu cred! M-a prins fix când voiam să dau hot tag team. Eu apăsasem butonul, dar fix atunci m-a prins. Oh my god! Din nou manevre de submission, ca și mai devreme. Însă scapă Montesport. Montesport scapă. Boom. Haideți să-l trage. What? Vărăm eu. Bine, bă, bine, Montes. Montesport, Montesport. Boom, boom. Oh, nu cred. Bun. Oh, nu. Tracker Knight are semnătură. Oh. Haide, o dacă. Deci e aceeași manevră. What the fuck? Oh, nu, aceasta l-a distrus pe Montesport. Haide, Dawkins. Angelo Dawkins, nici măcar unul. Și arbitru este dărâmat și el de asemenea. Wow. Însă acum Dozovic intervine. Băi, prea multă înfocătură și de-asta. Bun, foarte bine acolo Ford, Montesport. Însă nu. Este foarte obositor meciul pentru ambii. Boom, Knight este la pământ. Și Ford parcă mai poate. Belly to belly, oh my god, incredibil. Și intră Angelo Dawkins. God, incredibil acum. Angelo Dawkins. Spinebuster. Și acum Dawkins îl trage. Și merge la tag direct cu Ford.
După Spinebuster urmează acest Frog Splash. Frog Splash incredibil. 1, 2, 3 și Street Profits câștigă. Ce meci nebun au cei de la Street Profits. Ce meci au reușit. Însă aici cu acest Spinebuster, apoi cu acest Frog Splash s-a terminat totul. Oare ce se va întâmpla la TakeOver? Vor reuși să-i bată pe cei de la War Raiders? Sau nu? Cei de la War Raiders fiind undefeated, wow! Și avem Adam Cole vs. Cash Sono. Un match destul de interesant. Interesant de văzut ce se va întâmpla în această rivalitate la TakeOver. Voi fi cu Adam Cole în match-ul ăsta. Ok, Adam Cole, match-ul începe. Oh, nu! Ce a făcut Adam Cole? Adam Cole le-a pus pe arbitru la pământ. Trebuia să fie cei de la Undisputed Era, dar nu intrau cu siguranță. Ia zic așa la fapt divers. Wow. Wow. What the fuck, man? Deci m-am dus fix atunci la el și am dat gen să-i facă suplex sau nu știu ce era. Și, na, mi-a făcut el German suplex. Incredibil acest big boot de la Adam Cole, care n-a făcut prea mult în acest match, însă acest big boot a fost incredibil de bun. Acest bicycle kick. Wow, reverse și clothesline. Oh my god. Foarte bine, Adam Cole. Nu cred, a dat reverse la Signature. Un match foarte aprins în acest moment. Măcar dacă ar fi cel de la TakeOver, la fel. 1. Oh, nu. 2, oh my god, elbow și are semnătură. 3. Eu nu cred că nu sare. Deci nu cred, frate.
ai grijă acum. Ai zis, ai băgri, asta. What? N-a dat două. De ce n-a dat două reversal-uri? Și pe primul nici nu le-am văzut. Oh, iar acum o nouă, este gata. De semnătură. Cașul său nou. Oh my god, ce kick. Ce kick de la cașul său nou. Iar acum este gata de finisher. Oh my god! Și oh no, câștigă! Înainte meciului direct cu Adam Cole de la TakeOver. Asta îi dă un avantaj destul de bun. No. Totul s-a terminat la reversal-ul aplicat de ou nou signature-ul lui Adam Cole. Da, oh. Și avem acest match care va fi la TakeOver, da, EC3 versus Ricochet pentru titlul NXT. Acest match va fi și la TakeOver, însă la TakeOver va fi un match mult mai interesant. Double titles match la TakeOver, champion versus champion pentru titlul Cruiserweight și pentru titlul NXT North America. Asta va fi foarte interesant. Oh, nu! Se întâmplă fix ce s-a întâmplat mai devreme în meciul lui Adam Cole și a lui cum îl cheamă pe ăla cu Cașa Somnă. Wow, wow, EC3 este într-o formă foarte bună. Acesta a câștigat la primul meci face-to-face cu Ricochet, fără să fie lovit. Gen Ricochet și-a luat mare bătaie atunci. Iar acum EC3 se urcă pe a treia coardă. EC3. Oh, elbow drop of the top rope. Oh, reverse. Bă, frate, m-a aruncat așa pur și simplu, fix când dădeam eu reverse. What, arată bicycle kick-ul. Oh my god, Boston Crab. Însă EC3 renunță. Băi, și mi s-a dus super repede stamina asta, ai iure. Iar acum, wow, oh my god! Ricochet este distrus. Efectiv. Oh, nu, close. Nu, este reversal la semnătura lui Iscu, oh my god! Și asta poate să-i dea viitoare avantajul lui Ricochet. Asta s-a întâmplat și mai devreme. Cașul său nou i-a dat reversal semnăturii lui. Oh, lui Adam Cole, însă ce manevră de la Ricochet. Însă este pus la pământ de close line-ul lui EC3. Wow, câtă putere! Unu, însă atât.
Riversa când de la lui Coșeu, care își face signature-ul. Oh, și fuge acum pentru Phoenix Splash. Oh my god, Phoenix Splash pe Easy 3. 1, 2, 3 și câștigă lui Coșel. Incredibil. Două meciuri în seara asta care le putem pune în oglindă și seamănă foarte mult. Eden Cole, respectiv EC3, au început foarte bine, însă la semnături Ricochet, nu, cașul sau nou, respectiv Ricochet, au dat reversal și da, s-a terminat. Ok, da, voi băieți, cam asta a fost episodul, mulțumesc pentru vizionare, nu uitați de like, subscribe, share, toate alea, eu am fost 007 Mario, pa!